Bine v-am găsit într-un episod de Minecraft. Dați un like dacă vreți să vedem seria. Bună seara, David. Astăzi tot voi filma cu fashion-ul meu. Nu mai e dacă pe Isus. Ocup eu. Am văzut. Mi-ai dat luna. Nu. Păi dă-mi. Ha, mă. Am auzit de ce. Luna. Luna. La oaie. Dă-mi tot ce ai. Dă-mi pe tine. Dă-te. Ai oase. Nu. Răzbunare dulce. De ce ai dat-o? N-avem ce să fac. De ea drăguț. Dă, bă! Mă enervezi. De ce ai pus? Nu mai pune din astea. Mai e în spate, e tău. Lasă-l. Nu prea aproape de casă. Asta. Nu mai facem Minecraft. Mă și întrebi. Uite. Așa. Nu. Dar parcă ai omorât o oaie, David. Păi am omorât. Pot să fac ceva. Ce? O chestie. Îmi trebuie nu. Bă, pune-le înapoi, ce faci? Pune tot ce ai acolo. Pune-le. Ce mai facem? Ce mai faci? Du-te. A mea? Ai luat-o tu? Deci am luat eu. Așa și așa. Ai pus-o bine. Ba, lasă-o. Deci să mai punem una aici. Nu le faci. Și una aici. Da, știu cum este, dar nu le spargi. Nu e nimica. Hei, tu ai Nike, eu n-am. N-am marc. Tu ai din ăia. O săgeată. Lasă-le. Păi vreau și eu ceva. Nu lua nimica. Unde ești? Du-te aici. De ce fur? Pune înapoi. Pune înapoi. Pune înapoi. Apoi, vezi ca sabie. I-am pus. Nu l-ai pus, pune-l. Hai înapoi acum. Am zis să nu furi. Mai furi acum. O să-ți dau. Hai, mai furi. Mai dai? Nu pe mine, David, mai dai? Da. Mai dai? Da. Bine. Mai dai? Bine. Hai, gata, David. Mă ierți? Hai că o să-ți dau când vreau. Vrei să te scot? Hai că e noapte, stai odată. Vrei să vină zombie? Ia uite, bre. O să-ți dau. Când o să mai fiu zombie. Basta.
Nici nu te-ai uitat în primul rând. Nici nu te-ai uitat afară. Acum mă uit. Păi nu văd. Păi du-te afară și caute să Că vezi. ridică. Nu, atunci Nu mă duc. Du-te tu. nu e mai bine să nu te arunci. Lasă-le. Bă, Vezi că... ui. Deci, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Eu bine, de ori de când mă uit ai ei. 18, 19, 20. Vezi că am 20 de iteme. Vezi că-mi dau seama. Și nu te arunca. Că te bat. Unde? Aici. Voi duce. De când nu te arunca? O să iau ceva? Nu te arunca. Păi stă. Trebuie. Ai? Iau ce? Nu trebuie nimic. De la tine. Nu am nimic. Desigur? Da, sigur. Uite, sigur. Te omor să vedem dacă ai ceva. Nu. Înseamnă că ai ceva. Nu. Recunoaște că ai. Deci, uite-te. Ia. Nimic? Bine. Da. Așa. Lasă-mă în zi. Lasă-mă asta. Dă-te. Și așa de șmecher. Să mă fac în furnal. Scuze, n-am văzut. Pune înapoi. Pune înapoi. Bine. O să-ți dau. N-ai răbdare, nu-ți dau. Ai auzit zombiul? Nu. Parcă ai zis că nu sunt zombii. Nu așa ai zis. Mă duc eu. Dar eu n-am multă viață. Stai spune mâncarea. Să nu fii jucat. Marci, nu. Papa. Papa. Hai, mă, hai. Pe acolo. Cine? Nu ți-o dau. O pui acolo, te rog. De ce? Poți să ieși un pic. De tot, din joc. Ca să mă pot culca și să fie zi. Vrei să fie zi? Ai ieșit? Ieși! Ieși din joc. Așa. Și zic când să intri. Stai, că nu mă pot. Așa, stai. Încă nu. Da, poți să vii. Bă, eu sunt pe acoperiș. Urăsc asta când te spanează pe acoperiș. De ce nu în pat? Da, mă uite, piață. Eu ce? Da, te am făcut ceva. Și eu vreau. Eu nu-ți făceam o sabie. Eu și din nou. Da. Lasă aia, că nu-ți trebuie. Deci pune pana înapoi. Pune o pană. Ai zis că ai luat o pană, o pui înapoi? Păi am pus-o. Bine. Vreau să fac ceva. A, da, asta știu. Chiar la fix. Du-te. Merge. Așa. Ia uite. Am făcut. Acum avem două chestii. Una mea și una și Ce văd de aici susele mele? da, și eu vreau unul. Ce vrei, mă? Bine, ăla de... Care e al tău? Ăla de sus, da? Da, de jos ai Să nu umbli la el, că te sparg. și nu mă bine. Nu, vezi că mor imediat, bre. Stai. Ai avut două vieți. Cum te omor? Să mor eu. Te omor! Stai că te prind. Stai că nu ți-am dat sabia. Da, unde mi-i târnă copul?
Mi-ai pus în cop înapoi? Mi l-ai pus înapoi, mersi. Nu lua din cesul, am zis să lași cesul. Nu mi-e nimic la mine. Și eu vreau din ăsta. Ăla. Lasă aia, nu trebuie. Că să vreau și eu, că-i cu mine, care? Eu ți-am dat. Tranquil. Eu nu dau mâncarea mea. No, sper că încheiem episodul aici, dați un like, subscribe, orice, pa, pa!